Primarul comunei Lelese, unul dintre cei mai activi păstrători ai tradițiilor din Ținutul Pădurenilor, va organiza alături de Consiliul Județean Hunedoara un eveniment ce are ca scop promovarea și perpetuarea tradițiilor din Ținutul Pădurenilor, moștenire lăsată de înaintași. Duminică 12 mai, de la orele 15, pe platoul din centrul localității Lelese, și-au dat întâlnire cu toții pentru o petrecere în stil pădurenesc, adică și nedeie și spectacol cu artiști consacrați, acompaniați de ansamblul folcloric profesionist Drăgan Muntean. Ce-mi doresc eu din toată inima este ca să fie un exemplu pentru toți colegii primari din Ținutul Pădurenilor. Trebuie să ne unim forțele și să promovăm ceea ce avem de preț și ceea ce înaintașii noștri ne-au lăsat să ducem mai departe. În 12 mai, adică la o săptămână după Paște, duminică, ne vom aduna la Lelese pentru a petrece pădurenește. La Paștele Mic ne strângem la joc și am invitat pe toți cei care au jucat pe scene în costume pădurenești, adică nu contează că sunt din Lese, din Cerbăl, Toplița, Lunca Cernii, Peștiși sau Ghelari, de oriunde sunt bineveniți. Ne vom îmbrăca în costume pădurenești și ne vom aduce aminte cum era pe vremuri. Ne va acompania ansamblul folcloric profesionist Drăgan Muntean, iar invitații să susțină recitaluri vor fi artiștii din Ținutul Pădurenilor, a transmis primarul din Lelese.